Lumea și bine m-am găsit la un nou episod din Clash Royale. Cred că este al 6-lea episod. Scuzați-mă că azi n-am mai făcut episod. Și dați un pic. Să-i dau mai încet așa e bine. Deci, uitați, am ajuns la arena a 3-a. Astăzi mă închinui să ajung la arena a 3-a. Vreau pe Barbarians ăștia. Și pe și trage epică, da, trage cu 11,5 damage. Și cu 4 secunde trage, adică 20 damage. Și pe secunde ia 80. Eu vreau așa. Vreau Rocket Volticul, Barbarians, Hitpon, ăsta, Bowl și cu un Barbarians Hunt. Ăsta prea nu mă interesează, fiindcă nu-mi place. Deci, vreau să ajung și level. Nu o să-mi fac, fiindcă sunt într-o cameră care nu prind internet mult. Și nu o să mă lupt. Așa că o să vă arăt deck-ul meu. Am câștigat pe mini P.E.K.K.A, John Skeleton l-am cumpărat. Uitați-mi aici. Cannon l-am câștigat. Mini Oni, Skeleton. Și am mai câștigat Skeleton Army, mini P.E.K.K.A, Valkyrie, Muschetar, John Skeleton. Și atât. Nu o să fac mare și hai să vă arăt un intro nou care cred că o să-l bag pe YouTube în curând. Dați un pic să ies afară. Așa. Intrăm la galerii. Dăm pe download. Și cred că o să-l bag nou. Ce ziceți? Ce ziceți? Vă place? Mie îmi place. Și o să-l bag pe YouTube. Deci cam atât a fost pentru episodul de astăzi. N-am făcut prea mult. Cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Nu, stați un pic. Vreau și să vă arăt cum să vă țină bateria mai mult. Eu când l-am luat din telefonul din magazin, mă ținea doar 3 ore. Și hai să vă arăt. Deci voi poate porniți astea. Și cu Google-ul dacă vă merge și astea toate, da? Stați un pic. Astea toate. Deci le închideți pe toate frumos. Și hai să vă arăt. Ecranul oprit. Asta așa. Să fie curat ecranul. Și unde aveți, vedeți asta că arată bateria. Dăm la acumulator și nu apăsăm pe asta procentaj acumulator. Dăm așa, îl lăsăm așa. Știți cât vă ține bateria? 5 ore. Pe mine mă ține 5 ore, vedeți? O să mă ține 5 ore. Și mă joc numai de la 4 pe telefon, deci mă țin 2 ore până acum. Și cam atât. Cam atât pentru episodul de astăzi. Nu știați să lăsați un like dacă v-a plăcut episodul de astăzi. Și dacă vreți să mai continui seria, îmi spuneți în comentarii. La revedere, pa, pa!